Bună seara, stimați telespectatori ai televiziunii române. La mulți ani, la mulți ani, cu bucurie, pentru prima săptămână din an care a trecut, dar și pentru multele praznice pe care le-am săvârșit în săptămâna aceasta, care este praznic după praznic, început nou de an calendaristic pentru fiecare dintre noi. Ziua de astăzi este dedicată Sfântului Ioan Botezătorul. Este firesc ca cel care îl botează pe Domnul Hristos la Iordan, vede cerurile deschizându-se și rostește cuvintele care definesc până astăzi prezența lui Hristos în lume. Iată mielul lui Dumnezeu venit să ridice păcatele lumii. E firesc ca el să fie prăznuit în chip special. I se cuvenea o zi după ce ne-a adus înaintea ochilor veșnicia. Sigur că e verișor al Mântuitorului Hristos, știm povestea nașterii lui, am povestit-o de câteva ori la zi de zi. Dar ceea ce e mai important este să vă spun este că el e oarecum un revoltat împotriva ritualismului care idolatrizează pe Dumnezeu. Venirea lui la Iordan arată că, de fapt, sensul iertării și spălării păcatelor dinspre templu s-a cam stins și că, de fapt, e nevoie de prezența Duhului Sfânt în viețile noastre pentru ca apa să aibă valoare. Să aibă valoare prin aceea că ne ajută să murim și să înviem în Hristos. Sfântul Ioan Botezătorul, singurul dintre oameni prezentat cu aripi pe orice iconostas și în orice icoană, pentru că se apropie de îngeri și pentru că dăruiește oamenilor acest chip ferm al misiunii de dragul mărturisit. El piere atunci când îi spune regelui, atât de simplu, nu se cade rege să ai femeie pe soția fratelui tău. Îndrăznesc să spun că e prima victimă politică pe care Noul Testament o înregistrează, dacă n-ar fi fost tinerii, copiii aceia din zona de munte dinspre Ierusalim, uciși de Irod. Boală grea la cei care vor să ucidă că răstești adevărul. Ioan se face ocrotitorul celor care își pierd capul de dragul lui Dumnezeu, strigând după adevăr. Mâine este o nouă zi.